Bună ziua, frumoși mei săgetători! Bine ați venit, dragii mei! Astăzi facem etalarea pentru luna septembrie. Etalare generală, nu uitați, țineți cont. Luați de aici doar dacă rezonează ceva cu situația voastră. Și este valabilă pentru toți cei care aveți soare, luna, ascendent sau Venus în săgetător. Vă recomand în același timp să vedeți etalările unde voi aveți luna, ascendentul sau Venus pentru a completa cât mai bine această etalare. Începem cu 3 cărți oracol, ca întotdeauna, să vedem care sunt principalele mesaje generale, să zicem, da? Cele mai importante mesaje la nivel general pentru luna septembrie, pentru voi, frumoșii mei săgetători. Începem! Wow, avem un nu aici, atenție! Foarte interesant! Avem ego. Frica. Frica probabil, adică frica ego-ului tău. Ego-ului tău este frică să ia o decizie și tot timpul e pe contră, e pe nu, e pe refuz. Atenție mare, se simte deja aici o conotație interesantă la săgetător în această perioadă și avem următorul mesaj: a oferi. Trebuie să dăruiești mai mult. Nu-ți fie frică să oferi, îmi vine să spun, cu toate că ego-ul tău așa îți șoptește la ureche. Ia uite, aici avem așa o gură întunecată, o față întunecată care îți spune verzi și uscate în ceea ce privește a fi mai generos. Tot timpul spune nu oferi, că dacă oferi mai mult nu fi vulnerabil sau o să devii vulnerabil sau fii egoist, nu știu, habar n-am ce spune vocea aia interioară a ta. Dragii mei, n-are cum să fie pentru toată lumea, așadar încercați să fiți coerenți, da? La capătul cărților avem exprimare emoțională. Nu te lasă, aveam o pietricică aici și am lovit-o, nu te lasă ego-ul ăsta care ți induce frică sau te menține într-o poziție de reticență din cauza fricii, de a nu suferi probabil și te ține aici sub mască, te ține ascuns, îți ascunzi sentimentele sau îți ascunzi emoții. E ca și cum se spune, nu mai face lucrurile astea, este doar o manipulare a ego-ului tău. Tu deschide-te și oferă-te, oferă-ți. Da? Despre asta e vorba aici. Nu ar strica să începi să-ți oferi ție întâi. Eu întotdeauna cred că cel mai bine este să învățăm să ne oferim nouă și apoi bineînțeles că vom avea curajul să oferim celorlalți. Hai să vedem ce vrea să ne spună tarotul și cum... Am un fir de păr. Și cum vom reuși să legăm aceste mesaje de cărțile tarot, da? Hai să vedem. Săgetător, septembrie 2024, la nivel general. Ok. Prima carte. 3 de cupe. În mintea ta, cavaler de bâte, în subconștient, moartea. În trecut, 5 de cupe, în viitor, 2 de spade. Concluzia, 9 de spade. 7 de bâte, energia ta. 7 de bâte, dragii mei, este o carte de protecție, este o carte de reticență, este o carte de apărare. Îmi apăr teritoriul, mă protejez, nu las pe nimeni să sar calul, ceea ce e ok, da? Nu las pe nimeni să-mi încalce teritoriul, dar în același timp prea multă protecție nu este benefică. Aici e vorba despre a-ți depăși limitările, pentru că 7 de bâte este o carte a limitelor. Pui limite prea multe în viața ta și ție. Tu te limitezi.
poate avea legătură cu această frică în care îți este indusă de subconștientul tău, de ego-ul tău, nu pot să spun altfel. Spun aici că ești pe protecție ca energie în luna septembrie, pentru că văd contextul întreg al acestei etalări. Situația este una care ar putea avea rezultate pozitive. Treiul de cupe este o carte a sărbătoririi, treiul de cupe este o carte a optimismului, a veseliei, a armoniei, da? A simțitului bine, dacă vrei. Dacă situația se arată a fi una pozitivă, înțeleg restul cărților care au ieșit. Dar aici este vorba că în mintea ta, indiferent că situația poate avea rezultate pozitive sau este una pozitivă, în mintea ta tu ești foarte agitat, ești foarte pe... Ori vrei să vezi rezultate foarte rapide, ești pe repede înainte, ori ești foarte impulsiv, iei decizii impulsive. Și nu apuci să vezi că, băi, stai puțin că ceva pozitiv iese de aici. Dar, fiind pe repede înainte, pe impuls, e posibil ca rezultatele să nu fie cele care tu le aștepți. Concluzia este una negativă, da? Este una de 9 de spade. În subconștient avem moartea. Mintea ta subconștientă trebuie să rezolve, sau tu trebuie să aduci din subconștient în conștient niște lucruri pe care nu le-ai depășit, niște evenimente pe care nu le-ai depășit. Este nevoie să faci un proces foarte profund de transformare, profund din punct de vedere terapeutic, da? Pentru că ceva din trecutul tău încă te controlează, pentru că nu-i rezolvat, nu a fost vindecat, dacă vrei. Da. Și atunci e posibil, mă scuzați, am vorbit cam mult și na. E posibil ca tu mintea ta să fie foarte agitată, gândirea conștientă mă refer, și să nu vezi nimic pozitiv din prezentul tău. Da. Ai nevoie să faci un proces terapeutic cu tine, cu ceva ce tu n-ai reușit să îngropi. N-ai reușit să treci peste ceva anume. Pentru că în trecut avem 5 de cupe, foarte multe dezamăgiri din punct de vedere emoțional, poate relații care n-au mers, eșecuri, da, în partea emoțională, tristețe foarte multă, ai plâns foarte mult, ai trecut prin lucruri care nu au fost tocmai, hai să spunem așa, benefice. Cinciul de cupe este o carte a doliului și aici avem moartea. Nu vorbim de moartea cuiva, că pentru foarte puțin poate fi vorba despre faptul că poate dacă suferința a fost emoțională, ai pierdut pe cineva drag ție, n-ai reușit să depășești momentul să faci procesul de doliu în toate cele 5 pași, toți cei 5 pași prin care trebuie să treci cu bine prin acel proces de doliu, și de aia este momentul să revii cumva la a face terapie. Că ți-ai pierdut partenerul de viață, n-ai acceptat, nu ai putut să treci prin acei 5 pași de doliu, și aici poate fi pentru unii dintre voi. Nu neapărat să fie vorba despre moartea partenerului de viață, poate fi pur și simplu, domne, numai eșecuri emoționale am avut. Da? Toate relațiile mele au fost un dezastru. Și de aia, aici, în tine s-a instalat, sau cel puțin ego-ul tău încearcă să te protejeze, dar protecția ego-ul nostru este foarte bun, pentru că ăsta e rolul lui, să ne protejeze de suferință. Ideea este că în momentul în care îți induce frică
în a nu te deschide din nou către alte persoane, nu este sănătos. Da? Și de aia este aici un mare nu și ți se spune nu, nu mai crede ce frici îți trec ție prin tine, pentru că nu sunt reale. E doar o protecție, îmi vine să spun, care nu-și are rostul, nu știu de ce simt să-ți transmit asta. Pe viitor avem 2 de spade. 2-ul de spade este o carte a nedeschiderii din nou, da? A unui, dar aici nu este un blocaj pentru că te blochează cineva, este un blocaj al tău. Tu preferi să stai aici, în această poziție, în care să zici nu mai îmi trebuie, sau amâni să te deschizi. Tot din cauza fricii de suferință, pentru că după 2 de spade vine 3 de spade, care este suferința emoțională. Și tu preferi să te protejezi ca să nu ajungi să mai suferi, pentru că ai suferit în trecut îndeajuns încât să te ducă la aceste gânduri impulsive în care tu nu mai vezi dacă poate exista sau nu o variantă pozitivă pentru tine. Și concluzia este una de intrare în depresie, da? Pentru unii dintre voi poate sunteți în depresie, pentru că dacă n-ați făcut aici procesul ăsta de doliu sau n-ați îngropat eșecurile trecutului și nu ați făcut terapie, aici vorbim despre un stadiu depresiv pentru unii dintre voi, da? Deci, îmi pare rău, dragii mei, e chestie de a ieși din mrejele fricii inconștiente. Cum? Prin terapie, dacă nu puteți să treceți, să faceți singur acest proces. Hai să vedem ce e cu 3 de cupe. După cum am spus, 3 de cupe ne arată o situație pozitivă. As de spade și pași de monede. Poate fi o situație pozitivă atâta timp cât o tratăm ca pe o situație pozitivă sau vrem să-i vedem pozitivul din această situație. Nu știu dacă aici este vorba despre relații, eu nu vreau să mă axez pe nimic anume în etalările generale ale lunii septembrie, pentru că după aia, știți, facem etalări pe iubire și pe alte planuri, dar ideea este că pentru unii dintre voi ar putea să fie aici o chestie de relații, legate de relații, de prietenie, de iubire, nu are importanță, care au soluții. Ideea este vreau să văd soluția asta, vreau să contribui și eu acolo cu o firimitură de, hai să spunem așa, de generozitate. E momentul să vezi dacă tu într-adevăr, aici vorbim despre o persoană care are, este într-un proces apăsător, depresiv și așa mai departe în ale relațiilor și este foarte frică să se mai deschidă către altcineva și nu vede pozitivul, da? Poate ai pe cineva, poate cineva un prieten, uite, aici poate avem o diferență de vârstă între voi. Poate un prieten care, uite, ți-a zis așa direct în față, băi, mie îmi place de tine, parcă aș încerca ceva cu tine. Dar tu, de frică, mintea ta începe să gândească impulsiv și ca și cum, nu știu dacă neapărat te trage înapoi, dar nu-ți face bine, cel puțin, da? Ca tu să începi să vezi pozitivitatea, întâi și întâi trebuie să accepti că poate, de ce nu această viață, poate să aducă și ceva mai bun decât ai avut până acum. Nu se știe niciodată, important e să participi și tu cu picătura ta de generozitate, de a oferi. Deschide-te
într-un fel sau altul, chiar dacă poate, aici tu trebuie să fii și conștient, pentru că e posibil să fie doar o aventură, atenție, Trei de cupe este o carte aventurii, dar care e problema? Unde ar fi cea mai mare problemă dacă ar fi să fie o aventură? Nu vorbim despre cei care au o relație, să nu intrăm în polemici, da? Deci aici vorbim despre acceptarea unei situații care are rezolvare atâta timp cât suntem conștienți că există și posibilitatea să iasă lucrurile bine și că trebuie să facem noi ceva, nu să stăm așa doar din impuls, ori fugim, ori venim, ori nu știu, fiecare cu ce face, da? Hai să vedem ce cu cavalerul ăsta de bute în mintea ta. Ia uite, 10 de spade și luna. Ce te face să fii atât de impulsiv, mie vine spun fugitiv, atenție, pentru că tu ești foarte ascuns. Tu nici măcar nu spui ceea ce îți trece prin cap. Ți-e trec multe prin cap. Foarte multe îți trec prin cap. Și ultimul lucru pe care îl faci este să dai cu buta în baltă, să faci rău. Și nu e că e o chestie inconștientă. Nu. Tu știi. Pentru că e un sistem de apărare, vine să spun la tine. Tu faci rău, e ca și cum arunci cu piatra și ascunzi mâna ca să nu-și dea seama că tu ai fost cel care a dat cu piatra. Atenție! Ok? Aici avem un impuls foarte mare de învățat, îmi vine să spun, în urma acestor eșecuri pe care le-ai avut în viața ta, care primul instinct pe care l-ai este să blamezi, să arunci cu piatra, să critici, poate, de ce nu? Și după aia nici nu recunoști, adică e ca și cum, nu că eu n-am făcut asta, sau n-am zis asta, sau n-am vrut să zic asta. Atenție la cei care aveți deja o relație, aici se încheagă o chestie interesantă pentru unii dintre voi, pentru că e posibil să iasă la suprafață faptul că ori voi ați avut o aventură în exterior, ori partenerul de viață a avut o aventură în exterior și aici vorbim despre, vine momentul în care va trebui să dai socoteală într-un fel sau altul, da? Pentru că vezi ce spui. Dacă partenerul te trage aici la răspundere și tu va trebui să dai socoteală, să rezolvați problema asta a aventurii, vezi ce spui, pentru că primul impuls pe care tu îl spui este să dai vina pe celălalt. Mare grijă la acest aspect. Dacă partenerul tău e cel care se regăsește, sau mă rog, povestea este despre el, ceea ce iese la suprafață va nega în continuare sau va arăta cu degetul că din cauza ta eu am avut o aventură, pentru că, uite, tu nu făceai aia și aia. Și aici ca și cum se spune, ei, nu, stop, cum faci așa ceva? N-ai cum. Ai făcut-o? Consecințele sunt care sunt. Dă explicații. Nu ai ce să te mai ascunzi în spatele scuzelor că vezi, Doamne, că din cauza ta, pentru că tu, pentru că n-ai făcut, pentru că bla bla, pentru că m-ai tocat la cap, pentru că, ce știu eu, fiecare cu pentru că urile lui, nu? Atenție mare aici, pentru că e posibil să fie o lună septembrie pentru unii dintre voi, o lună în care să fiți foarte provocați în a rezolva problemele pe care nu le-ați rezolvat și pe care probabil le-ați ascuns. Poate, dacă nu e vorba de un triunghi amoros, e vorba despre a ascunde sub preș anumite lucruri. Și în loc să rezolvăm, ajungem să avem discuții impulsive care fac foarte mult rău. Și aici, ca și cum dezgropăm
dezgropăm niște morți aici. Atenție, unii dintre voi, dacă nu aveți legătură cu această conotație de triunghiuri amoroase sau de aventuri, aici vedem că în legătură cu cineva, că e prieten, că e copilul tău, că e partenerul de viață, că e frate, că e soră, că e mama, cine o fi, e nevoie să, într-un mod amiabil și politicos, să rezolvăm o problemă pe care o avem, să nu mai stăm să dezgropăm morții pe degeaba fără să rezolvăm acea problemă, da? Deci despre asta este vorba aici. Lăsați ego-ul deoparte, încercați să fiți cât mai dă-i cezarului ce al cezarului, nu dezgropăm morții ca să facem rău pur și simplu, ci dacă tot îi dezgropăm, hai să-i punem pe masă și să rezolvăm odată treaba, da? Foarte interesant. Hai să vedem ce cu moarte aici pe subconștient la tine. 2 de spade, ia uite. Deci tu întârzi sau refuzi sau nu vrei să recunoști că ai o problemă și că trebuie să faci terapie. Nu recunoști. Acum, dragii mei, eu sunt pus aici să interpretez niște energii pe care le văd și pe care probabil unele explicații pe care le dau nu sunt pe placul vostru, puteți să mă înjurați, puteți să faceți cum vreți voi, dar eu ce simt aia spun. Avem 4 de cupe și avem marele preot. Dacă tu nu recunoști că ai și momente în care mai faci și fiți așa un pic, adică fițe, mofturos așa, aș vrea, dar parcă n-aș vrea, îmi place, dar parcă nu-mi place, m-aș compromite, dar parcă nu m-aș compromite, aș schimba situația, dar parcă n-aș schimba situația aici, toată această combinație este pe subconștientul tău. Dacă tu nu recunoști că ai o problemă care trebuie schimbată la tine, în profunzime, are legătură aici cu niște, nu știu, poate năravuri pe care tu le-ai învățat, le-ai moștenit de la familie, asta ai văzut la tine în casă, rigiditate foarte multă, norme și reguli absurde, dogmă, deci aici e vorba de foarte multe lucruri care pe tine te pot trage în jos și te pot menține aici în acest sistem de mă apăr, dar în același timp sunt și capricios, nici aia, ba aia, ba aia altă, deci aici trebuie văzut fiecare dintre voi. Asta este ceea ce voi aveți de schimbat, că e vorba despre nu vreau să mă deschid sau nu vreau să recunosc că am și o bube în cap, sunt capricios, nu-mi convine niciodată nimic de la nimeni sau nu-mi place niciodată ce primesc, nu mă simt satisfăcut, nu mă simt iubit indiferent cât de mult aș primi, sau am așa un fix al meu că trebuie să fie într-un fel anume, că trebuie să fiu iubit într-un fel anume, habar n-am, că sunt dogmatic, nu știu, că mi-a băgat religie cu sapa în cap, nu știu, voi știți, fiecare dintre voi știți care sunt limitările voastre, fricile voastre. Voi știți ce trebuie să transformați, că nu vreți să recunoașteți, asta e partea a doua, da? A poveștii. Nu mai am altceva de zis în contextul ăsta. Da. Pentru că ce este în subconștient apasă foarte mult în ceea ce se întâmplă în viața ta prezentă și în viitor. Depresie, fac din țânțar armăsar, din nou rămân pe aceeași poziție, nu vreau să mă deschid, nu vreau să aud, nu vreau să văd. Putem aici să avem conotația psihologului, transformarea pe care tu poți să o faci și să ieși de acolo este să ieși de aici, din acest du-te vină între aș vrea, dar n-aș vrea, mi-ar plăcea sau nu-mi place, să aibă legătură cu terapia. Du-te și fă terapie. Cam asta e ceea ce putem vedea aici. Hai să mergem în trecut, să vedem ce cu 5-ul ăla de cupe. Ce cu 5-ul de cupe? Ok, foarte multe cărți sar la voi. Avem forța. Ia uite, 5 de monede și 6 de cupe. Dragii mei,
Dacă tu ai trecut prin eșecuri emoționale, prin pierderea unei persoane dragi, nu știu, ți-ai pierdut partenerul de viață și n-ai trecut prin acele 5 etape despre care vorbeam mai devreme, tu ai încercat singur să faci așa din rahat bici, îmi vine să zic, și să te pui singur pe picioare. Ai avut foarte multă voință să treci peste, dar nu ți-a ieșit. Nu ți-a ieșit pentru că nu ai făcut, a fost un fel de ambiție tâmpită, îmi vine să spun, îmi cer scuze pentru cuvintele care îmi vin, dar a fost ca o ambiție tâmpită în care, băi, eu m-am văzut aici într-o situație, da, cu cineva din trecutul meu, aici trecutul foarte, foarte bine aspectat. M-am văzut într-o situație în care m-a părăsit, m-a dezamăgit, m-a făcut din om de om, nu mai am sentimente și am fost foarte căpos că eu am zis că mă vindec singur, eu am zis că mă fac bine singur. Am toată suferința pe care eu am avut-o din partea acestei persoane, aici a fost conexiune între voi, da? Era o conexiune destul de strânsă. Toată această, hai să zicem, situație pe care eu am simțit-o ca o moarte pentru mine, a fost și pentru că eram, dar îmi este foarte greu să recunosc, atenție, da? Îți este foarte greu să recunoști. Poate ego-ul tău nu te lasă să recunoști că ai fost o persoană dominantă, posesivă, nu putea să se miște ălălaltul de lângă tine și până la urmă ce a făcut e că a scăpat și s-a dus direct într-o altă aventură, pentru că îl sufocai într-un fel sau altul, îl țineai aici, uite, îl țineai sub apuc să facă ce vrea și cum vrei tu. Și aici, bineînțeles că până la urmă a plecat, s-a dus, a făcut, te-a părăsit, te-a înșelat, habar n-am ce ți-a făcut, da? Bine, habar n-am, se vede ce ți-a făcut. Și la tine a fost dezamăgirea atât de mare, dar tu nu îți dai seama că poate a fost din cauza posesivității tale, controlului tău. Și ai încercat cu toată voința din lume să depășești momentul ăsta, dar n-ai reușit. Pentru că se vede că în mintea ta a rămas această traumă foarte bine implementată. Ideea e că dacă tu nu recunoști că ce am zis mai devreme și că n-ar strica să mergi să faci terapie pentru tine ca să ieși de aici din fricile astea, da? Să depășești situația, să treci peste toate limitele posibile care ți le implementează ego-ul tău prin frică, prin inducție la frică, dragii mei, sau nu inducție, inducere, vreau să spun. Aici e momentul de văd, e momentul în care văd, conștientizez, accept ce mi se întâmplă și pun mâna și iau o decizie și fac ceva pentru mine. Devin încrezător, optimist că voi rezolva situația, dar trebuie să-mi dau voie, da? Să depășesc situația. Cum? Terapie. Nu pot spune altceva. Este un moment, aș spune că e un moment de septembrie, este un moment Evrica și pentru voi am mai văzut momentul Evrica, probabil, dacă nu mă înșel, la Gemeni sau la Rac, probabil, nu sunt sigură. Da, nu mai contează. În fine, trecem mai departe. Următoarele 3 luni de zile avem din nou blocaj, 2 de spade, refuz, 7 de monede și alegerea. Dragii mei, pentru unii dintre voi e vorba despre faptul că încă amânați. Încă amânați să faceți investiții, încă amânați să luați decizii și să ziceți ok, vreau să contemplez, vreau să analizez, să mă analizez. Aici tot blocajul sau toate blocajele pe care tu le ai, e momentul sau în următoarele 3 luni de zile ce ți se spune este că ar fi cel mai bine să alegi
să te analizezi, să-ți analizezi blocajele emoționale în profunzime și să faci investiții în așa fel încât să te ajute să te deschizi. Nu pot să zic altceva. Dacă e vorba despre o alegere, e ca și cum alege în primul și în primul rând să-ți dai vălul jos de pe ochi, să vezi cum stau lucrurile. Nu te mai ascunde în spatele măștilor în care să zici eu nu mai vreau să sufăr și de-aia mă ascund în spatele unei măști. Nu. Aici e vorba despre alege să aștept. Hai să zicem așa, să aleg să aștept momentul potrivit, poate pentru unii dintre voi, da? Aștept momentul potrivit pentru a mă debloca. Nu știu dacă îți folosește să aștepți cu mâinile în sân aici, dar pentru alții dintre voi este momentul decisiv în care să recunosc că nu am de ce să mai aștept ceva de la nimeni atâta timp cât eu sunt o persoană blocată sau închisă. De-aia vorbim despre o lună în care e momentul să văd că am nevoie să fac un proces profund de trecere peste traume, peste un triunghi amoros dacă a existat, peste eșecurile amoroase sau emoționale din trecutul meu, da? Hai să vedem ce cu nouăle de spade. 6 de spade, vezi? Tranziția de la agitație la liniște. Eremitul care vine cu viziunea de tunel. Pentru mine eremitul, el da, este un înțelept, zi cum vrei tu, este o persoană adultă, matură, dar este o persoană care are o viziune de tunel. El își caută soluții întotdeauna, singur, nu cere ajutorul nimănui, dar ideea este că își caută doar pe un singur drum soluție. El nu vede stânga-dreapta, e încă un cal care are urechile alea așa și aici vorbim despre o rigiditate și o, hai să o numim, negativitate, pentru că această carte este foarte gri. Gri, neagră, rece, există foarte multă, nu știu dacă e vorba despre o dogmă, dragii mei, pentru unii dintre voi. Sunteți rigizi, sunteți, nu vă scoate nimeni de pe drumul vostru, aveți așa viziunea tunel și nu vă scoate nimeni și rămâneți în continuare și în continuare în aceste traume, dacă vrei, ca și cum, da, eu am încercat să caut soluții, eu nu am traume, dar doar eu știu ce e în mintea mea, că am așa păsăricile mele, da, și atenție că avem conotația ego-ului. Deci aici e vorba despre ego-ul tău, te menține pe acea poziție în care să-ți spună că dracul e foarte negru, că viața e de rahat, că nimic nu o să funcționeze, ești setat pe negativ și ego-ul tău te manipulează atât de bine încât tu nici măcar nu-ți dai seama că ești o persoană adultă, matură, care poate să-și rezolve aceste probleme dacă învață aici și dacă, ca un luptător, se pune, domne, să facă treabă cu el însuși, da? Să facă terapie și să pună mâna să treacă peste tot ce s-a întâmplat în viața lui și să ajungă la o liniște, liniște mentală, avem spade, liniște sufletească, avem apă. Așadar, concluzia este una, că dacă tu nu vrei să ajungi în depresie, e momentul să începi să lupți, da? Să treci peste toate traumele și să ieși din fixurile tale pe care le ai. Tu știi care sunt acele fixuri. Îmi pare rău că am fost atât de violentă, să zic, în manifestare, dar când cărțile încearcă să ne exprime ceea ce o persoană trăiește și ceea ce o persoană refuză să confrunte cu ce s-a întâmplat în viața ei, nu pot să fiu așa, să folosesc alt ton. Nu am cum. Așadar,
Dă-ți voie, depășește-ți limitele. Dă-ți măscuțele jos, nu te mai ascunde în spatele niciunei măști, exprimă-te din punct de vedere emoțional, scoate tot răul ăla din tine, ce-o fi fost că s-a întâmplat în trecutul tău nu are importanță, pentru că ai toate șansele să ajungi aici la o depresie de-aia din care nu te scoate nici Dumnezeu, pentru că tu nu vrei să vezi care sunt fixurile tale. Și exagerările, atenție, exagerări mentale că, vai Doamne, ce mi-a făcut, ce mi-a adres, ce nu știu ce, dar poate că tot ce s-a întâmplat în viața ta a fost din cauza faptului că ți-a plăcut să ții tot timpul hățurile, să ții controlul, să deții tu controlul și să fii dominant. Atenție mare, avem conotație de ego în 3 cărți, nu pot să spun altceva. Vă pup! Na, vă aștept la comentarii. Ne vedem data viitoare. Ciao!